Vreau să fac o tăiere la persic pentru începători. Vreau să vă explic de la început cum fructifică persicul. Persicul fructifică pe ramuri anuale ca toți pomii fructiferi. Numai că, spre deosebire de semințioase, el fiind o specie sâmburoasă, fructifică pe lungimea ramurilor și nu în vârf. Deci fructifică pe ramuri anuale. Ia uitați, aici, indiferent de lungimea ei, de unde pornește ea, din ce lemn pornește ea, că e de lemn bătrân, de 7 ani, de 5 ani, de 2 ani, ea este o ramură anuală. Și vedeți aici, uitați, avem aici o ramură mică, este o ramură anuală. Aici este o ramură anuală, uitați, ramură anuală, ramură de 2 ani. Aici o ramură anuală pe ramură de 2 ani. Și aici este o altă ramură anuală pe aceeași ramură de 2 ani. Aici avem o ramură anuală pe lemn de 3 ani. Ăsta de aici, 3 ani. Și în continuare avem ramuri anuale. Ele se observă cum? Sunt ultimele creșteri. Alea sunt ramurile anuale. Ultimele creșteri care au crescut anul trecut. În fiecare an, din acești muguri care vedeți dumneavoastră peste tot așa, acești muguri așa, pornesc alți lăstari. O parte dintre muguri formează fructe, o altă parte formează lăstari. În momentul în care un pom nu generează lăstari, începând din primăvară, noi suntem acum la început de martie, pe 7 martie, dacă nu generează lăstari, adică ce lăstari? În fiecare primăvară, la ora asta, așa sau mai târziu, nu chiar acum, în martie, în aprilie, pe această ramură anuală avem așa, grupuri de muguri, vedeți? Stânga-dreapta, câte unul foarte voluminos și în mijloc unul subțire. Ăla este un mugure vegetativ. Vedeți? De fiecare dată avem un mugure vegetativ. El în primăvară, acum, în aprilie, pornește în vegetație mugurile astea și ce formează? El formează o ramură ca asta. În momentul în care, deci, nu avem vegetație, nu pornește lăstar în creștere, asta înseamnă că pomul este mort. Deci, întotdeauna când nu avem ramuri anuale, înseamnă că pomul este mort. N-a generat anul trecut. Ce trebuie să știm noi la persic? În funcție de situația lui, de vârsta lui, este să tai ușor diferit, să spunem așa. Când este foarte tânăr și are creșteri puternici, ramuri puternice, formează pe ramura anuală, cum este asta, vedeți, încă un rând de lăstare, anticipați. Ăsta este un caz mai simplu aici, pentru că solul nu-i permite să crească atât de puternic. Dar unde terenul e bun și are și apă, acest lăstar anual crește, se îngroașe și la 1,5 cm cât degetul, crește foarte mare și generează mulți lăstari dintre ăștia în partea superioară și alți lăstari pe lăstari ăștia. Deci face ca o mătură sus, foarte aglomerată. Ei, în situația asta, o parte din ramurile anuale, noi le scurtăm și facem cepi. Și o să vă arăt imediat ce s-a întâmplat aici. Ăsta a fost un pom tânăr până cu 2 ani, cu creșteri puternice. Nu foarte puternice, dar totuși cu ramificații, adică cu lăstare anticipați. Și ce am făcut noi aici, vedeți? Am lăsat cepi dintr-o ramură anuală, așa cum este asta, sau asta, așa. Am făcut așa, am scurtat o ramură așa. Am făcut cepi. Ce a făcut el? A generat în continuare anul următor, din mugurii care au rămas, lăstari. A făcut și aici. A făcut și aici, a făcut și aici, uitați, cep aici, a generat 1, 2, 3. Dar vedeți, acum el, nemai având o putere atât de mare, se vede clar, lăstare nu mai au anticipați, ramurile anuale sunt destul de mici, firave. Asta înseamnă ce? Înseamnă că noi trebuie să eliminăm cepii. De ce? Ca toate ramurile astea anuale să pornească din lemnul bătrân. Persicul trebuie să fructifice pe ramuri anuale de astea așa, care cresc din lemnul bătrân, adică pe lemnul de schelet. Și atunci ce facem? Îndepărtăm toți cepii, toate ramurile de 2-3 ani și lăsăm doar ramurile anuale. Și haideți să vă arăt ramura asta de schelet, da? Avem așa, o ramură anuală aici, da? Asta o păstrăm. Asta e o ramură care a fructificat, o ramură de 2 ani. Toate ramurile care au fructificat se elimină încă din toamnă. Încă după fructificare, la unde? La inel, așa. Vedeți? Ăsta e inelul. Zona asta încrecită aici un pic așa. Se pune foarficul lipit aici și se taie. Asta înseamnă inel. Deci rămâne doar umflătura asta din care ce? O să genereze anul acesta, în vară, de aici altă lăstar care va deveni o ramură ca asta în anul respectiv. Adică la anul, pe timpul ăsta, o să avem o ramură aici ca asta. Deci tot ce a fructificat
de 2 ani, de 3 ani, eliminăm și lăsăm doar ramura anuală și în felul acesta o forțăm lemnul acum să genereze ramuri pe ramura de schelet. A fructificat jos, a fructificat jos. Aici avem lăstarul ăsta care nu e bun, îl dăm jos, avem ramura anuală, o lăsăm, avem ramura anuală, o lăsăm, aici anuală, scoatem ce este mai mic, avem multe ramuri anuale și scoatem ramurile mici care nu poate să producă sau chiar nu au muguri florifere. Uitați, asta de aici are tocmai pe vârf, o scoatem la inel. Care ramură avem noi bună aici? Avem ramura asta care aici, vedeți, muguri floriferi, are aici muguri floriferi, o scurtăm că în partea superioară, vedeți că este adunată din cauza că s-a folosit o plasă de umbrire și a presat pe lăstari, da? Și lăsăm așa o ramură, 2, 3, restul le scoatem, deci lăsăm cei către exterior, vedeți dumneavoastră, ramuri anuale. O scurtăm de aici, asta este mai mică, o eliminăm, avem 3 ramuri bune, aici avem o ramură care a fructificat și de 2 ani, o dăm jos, vedeți? Aici o ramură de 2 ani care a fructificat, o dăm jos, mergem mai jos. Aici s-a format, vedeți, un cep, din cep a dat iar o ramură și s-a scrutat de aici, s-a format alt cep. Ne uităm dacă avem ramuri suficiente, asta e ramură de 2 ani, o dăm jos, vedeți? Ne uităm să vedem ce ramuri avem noi anuale. Aici avem 3, 2, 5, 6, 7, aici nu avem, asta e de 2 ani, vedeți, are ramură anuală, dar pe ramură de 2 ani n-aveam voie, o dăm jos. Oprim așa ramurile astea de sus, 3, 4, 5, 6, 7 și mai avem aici două ramuri formate din cepi. Astea s-au transformat acum în ramuri de semischelet. Noi nu avem nevoie de ramuri de semischelet a persic, pentru că în momentul în care generăm ramuri de semischelet lateral, stânga-dreapta, ca la măr, ca la prun, ramurile anuale se mută de pe lemnul bătrân pe ramurile de semischelet. Și atunci el se golește și se împânzește pe exterior, pe lateral, pe vârfuri și așa mai departe. Dar având în vedere că avem puține ramuri anuale, o să mai lăsăm aici una, da, pe de 2 ani. Și îl vom scoate, să știți. Îl vom scoate în toamnă, îl vom scoate de aici la inel. Aici facem la fel. Mai lăsăm și aici o ramură anuală să producă. În toamnă, după ce fructifică, o vă scoate de aici și de aici. Acum, ce se întâmplă în perioada verii în care urmează acum? Pe toată lungimea asta, obligatoriu să avem ramuri anuale de genul ăsta. Așa. În toamnă, după ce fructifică, toate ramurile astea, vedeți? Toate le dăm jos și lăsăm ramurile care au pornit noi. Deci lăsăm ramurile care cresc în această vară. Și în toamnă scoatem tot ce a fructificat. Astea au fructificat, le dăm jos. Deci ținem cont de puterea pomului respectiv. Acum, la ramura asta, da? Am spus așa, tot ce a fructificat dăm jos, prima dată. Tot. Ramuri de 2 ani. Ramuri de 2 ani aici, vedeți? Și o creștere anuală, jos și pe ea. Ca am spus, pomul simte, dacă e o ramură de 2 ani cât de scurtă și are o ramură anuală în continuare, în anul următor, el simte că s-a făcut transferul pe o ramură mai tânără și urmează să genereze ramuri anuale pe ramura aia, să nu mai genereze pe ramura de schelet. Aici, o ramură care a fost cep, lăsat să forțăm pomul, dar n-a fost nevoie pentru că el nu are o putere suficientă de mare ca să îl forțăm noi să nu genereze lăstari anticipați. Nu! Scoatem de aici la inel, scoatem și pe asta la inel, da? Și lăsăm ramurile anuale. Scoatem tot ce e uscat, tot ce a fructificat, scoatem aici, lemn de 2 ani, vedeți, și cu ramuri anuale, scoatem pentru că noi avem nevoie de ramuri pe lemnul ăsta, nu pe altceva. Avem aici așa, continuarea ramurii de schelet, o ramură anuală aici, una aici și aici avem o ramură anuală cu anticipați. Scoatem și lăsăm 2 ramuri anuale, da? Ramură de 2 ani, scoatem, ramură de 2 ani aici, vedeți bucățica asta, a fructificat, aici a avut un fruct, aici, jos. Aici avem ramură de 2 ani, de aici și până aici, vedeți? Aici a fructificat. Și avem ramură anuală. Da, e ramură bună, uitați aici, are munguri frumoși. Nu lăsăm pentru că
Pomul vede, simte și nu mai scoate din ramura principală, nu mai scoate noi ramuri. Și a rămas așa, cu ramura anuală, 2, 3, 4, nici asta, vedeți, și asta de aici până aici e ramură de 2 ani, scoasă la inel. 2, 4, 6, 8, 9, suficiente ramuri pentru o ramură de schelet la persic. Mergem aici în continuare, facem la fel. Scoate tot ce a fructificat, ramuri de 2 ani. Uitați aici, tot. Și nu scoate numai ramurile de 2 ani, scoate și ramurile de 2 ani care au și ramură anuală în vârful lor. Pentru că avem porțiunea asta de ramură de 2 ani. Îl oprim doar ramurile de 1 an, care cresc direct pe schelet. Ramură de 1 an. Asta e de 2 ani, dăm jos, de 2 ani dăm jos, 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 aici, vedeți, nu avem nicio ramură anuală aici, în zona asta. Nimic nu avem, uite. Dăm jos și rămân doar ramurile anuale în partea superioară și în felul acesta forțăm pomul să genereze ramuri de pe schelet. Aici la fel. Tot ce este de 2 ani, dăm jos. Dacă pomul avea vigoare și avea aceste ramuri anuale groase, puternice și cu anticipați, cu siguranță aveam și în zona asta ceva. Dar vedeți că el nu are puterea asta, el a generat în partea superioară ca orice pom, iar partea de jos a deganisit complet. A fructificat aici, aici, vedeți, a fructificat aici, a fructificat aici și acum n-a mai dat nicio ramură anuală. De ce? S-a mutat pe ramuri de 2 ani. Uite, s-a mutat aici ramurile anuale. Pe ăsta, asta s-a mutat pe ramura asta, uite. Și atunci noi venim acum, facem curățenie, lăsăm numai ramuri anuale, scoatem ramurile de 2 ani, indiferent cum îi spunem noi, că e cep, că e ramură scurtate, scoatem tot. Și am venit aici, ce avem aici? Ramuri anuale care continuă ramura de schelet. Facem curățenie aici, vedeți, sau lăstare anticipat se cheamă ăștia și au făcut fructe pe lăstare anticipați. O să lăsăm un anticipat aici, vedeți? Asta e ramură care este foarte slăbită. Aici lăsăm și ramura asta. Interiorul scoatem ramurile mici care nu produc și lăsăm 4 ramuri de rod aici. Așa cum sunt ele. O să fructifice aici, aici, aici și aici. Și așteptăm ca de aici, pe toată lungimea, să genereze ramuri anuale. Așa trebuie să arate piesicul, ca el să poată genera noi ramuri anuale pe lungimea lui și în fiecare an să avem ramuri de genul ăsta, de jos și până sus. De jos și până sus avem ramuri de genul ăsta. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că reușesc să învăț și pe cei care nu au idei despre pere la persic. La revedere și succes pe toată linia!